Bună, numele meu este Cosmina Baniaș, sunt tehnician de unghii și trainer, iar aceasta este prima lecție din cadrul cursului Manicură cu gel. Acest curs cuprinde 3 lecții și anume aplicarea gelului pe unghia naturală, întreținerea pas cu pas și extensia cu tipsuri reutilizabile. În episodul de astăzi, aplicarea gelului pe unghia naturală, vă voi arăta cum aplicăm gelul pe unghia naturală și cum facem pilirea pentru a obține un efect cât mai natural și frumos. Rămâneți alături de noi până la final, o să învățați foarte multe lucruri folositoare și v-am pregătit și 2 surprize. Primul pas atunci când realizăm manicură cu gel pe unghia naturală este să pregătim unghia. Cum facem acest lucru? Pilim suprafața unghiei cu o pilă long lasting 100x150 cu partea mai fină. În zona cuticulei mergem pe rotund. Pilim pe diagonală. Mai am aici câteva resturi de gel. Unghia este scurtată, așa că nu o să mai insist foarte mult. Desprăfuiesc. Următorul pas este împingerea cuticulei cu un pusher din sinusul stâng, împingem ușor în sinusul drept, apoi dintr-un capăt în altul verificăm dacă a mai rămas țesut pe sub. Cu o freză tip flacără desprindem cuticula la turații de 14 mm. Încep din mijlocul cuticulei înspre stânga cu mișcări micuțe din aproape în aproape, fără să apăs pe placă. Împingem mai mult în cuticule, dar nu în placă. Schimbăm sensul de rotație. Și acum din mijloc înspre dreapta, la fel, din aproape în aproape. Tragem de fald. Mergem pe șanțul periunghial drept. Și apoi pe falduri, cu mișcări fine. Desprăfuim. Cu o freză tip lacrimă de granulație galben. Fac același lucru, dar de data asta îmi ridic cuticula pentru a crea buzunar. La fel, apăsăm în cuticulă, nu în placa unghială. Schimbăm sensul. Pentru tăierea cuticulei folosesc o forfecuță Pro 21. Încep aproape de sinus, introduc lama inferioară și apoi cu cea superioară apăs. Merg din aproape în aproape. Încerc să tai cuticula dintr-una, fără franjuri. Cu lama de sub verific, da, să nu am țesut.
bombit silicon și carpid, șlefuiesc faldurile cu turații de 7000. Pe forward să fie freza și vin ușor pe falduri pentru a crea efectul de Photoshop. Acest capăt este foarte util atunci când avem o cuticulă uscată. Cuticula mea este una standard. Dar și așa se vede efectul destul de bine. A venit și momentul concursului în care poți câștiga un premiu surpriză. Pentru a te înscrie în concurs trebuie să dai like acestui videoclip, să te abonezi canalului nostru de YouTube și să ne lași un comentariu în care să ne spui care este gelul tău preferat atunci când realizezi manicură în tehnica fără pilire. Câștigătorul va fi anunțat peste o săptămână printr-un comentariu la acest videoclip. Atenție, comentariile multiple nu vor fi validate. Mult succes! Urmează degresarea unghiei cu nail prep. Acesta se aplică pe toată placa unghială, putem atinge și cuticula, nu există niciun fel de problemă. Se usucă la aer. Următorul pas este nail bonder. Acesta face o aderență foarte bună între placa unghială și gel. Se aplică o cantitate foarte mică pe toată suprafața unghii naturale, fără să ating cuticula. Pentru o foarte bună aderență, aplicăm baza gambei ca strat de bază. Aplicăm o cantitate foarte mică, apoi cu pensula de gel o distribui uniform în placa unghială. Introducem în lampă timp de 30 de secunde. Pentru tehnica fără pilire sau standard cu pilire minimă, putem folosi un gel autonivelant, eu am să folosesc Make-up Fiber natural. Începem prin aplicarea unui strat de alunecare. Unghia mea este o unghie ușor convexă, iar pentru a nu accentua acest lucru, am să aplic gelul din cea mai înaltă zonă a mea înspre vârf. Voi aplica gelul, dacă este nevoie o să vin cu pila și am să pilesc surplusul. Gelul îl aplic doar până în zona aceasta de la 1/3 din unghie în jos înspre vârf, iar porțiunea aceasta dinspre vârf va fi pilită. Pentru a uniformiza materialul în zona superioară voi avea doar această bază și ultimul strat de finish sau culoare. Polimerizăm timp de 60 de secunde. Degresăm cu cleaner pe o dischetă. Degresăm dinspre cuticulă înspre vârf. Cu o pilă duritate 120 pe 180 pilim suprafața unghiei. Verificăm să vedem unde avem cantitatea cea mai mare de material. La mine este în zona vârfului și încep să pilesc. În această etapă, dacă aveți o unghie mai lungă sau ați pus material, puteți pili și cu pila electrică. Eu nu am foarte mult material, așa că pilez doar cu pila manuală. Dinspre vârf înspre centru. Această zonă încerc să o uniformizez, am aici un fel de gol, se și vede unde a rămas lucios, acolo nu am atins cu pila.
Pilesc și un pic pe laterale, dar doar până în zona aceasta de 3 sfert, da, 1 pe 3 din unghe, pentru că doar până aici am pus produs. Această tehnică este în cazul unghiilor convexe, da, cu direcție de creștere în jos. Dacă aveți unghie cu direcție de creștere în sus, concavă, atunci puneți gelul pe toată suprafața unghiei și încercați să umpleți acel gol care îl au unghiile concave. Iar la final piliți în forma dorită. Pilesc și un pic pe vârf. Apoi cu un buffer super lasting de 100 pe 150 îmi uniformizez suprafața de jos în sus. Mă asigur că unghia mea este dreaptă. Întotdeauna verificăm pereții laterali, da, să nu fie mai groși decât să nu ne treacă de șanțurile periunghiale. La mine sunt în parametri buni. Nu avem nevoie de material pe pereții laterali foarte mult, pentru că unghiuța noastră se susține cu materialul de pe zona de stres. Desprăfuim foarte, foarte bine. Eu am o unghie foarte scurtă, dar dacă clienta are o unghie puțin mai lungă, puteți veni cu freza ușor pe sub, să mai luați din surplus. Am să încerc să fac și eu acest pas. Mă folosesc de un bit de carbid A020B. Pornesc freza la turații de 10.000 să fie pe forward și dintr-o parte în cealaltă încep să subțiez unghia pe dedesubt. A venit momentul pentru cea de-a doua surpriză și anume este vorba de un cod de reducere de 10% pe Cupio.ro la toate produsele cu preț întreg. Atenție, este valabil doar 3 zile de la momentul postării clipului. Codul este Cosmina10. Spor la cumpărături! O să finisez unghia pe dedesubt cu o pilă 100 pe 180 care este subțire din lemn. E ideală pentru unghiile naturale. Din partea stângă merg în partea dreaptă la un unghi de 45 de grade cu mișcări de dutezună. Îmi desprăfuiesc foarte bine unghiuța, apoi cu cleaner vin și curăț unghiuța de orice urmă de praf. Cu un băț de trandafir împing cuticula înainte de aplicarea ojei. Aplic culoarea într-un strat periat. Trag de falduri, încerc să împing puțin mai sus pentru a aplica oja cât mai aproape de cuticulă. Tragem ușor de cuticulă și de fald și cu pensul la 5/0 începem să umplem această zonă. În partea dreaptă, apoi în partea stângă.
și în final, sub cuticulă. Dacă am atins, cu boți de trandafir curățăm. Dacă avem zone care nu s-au acoperit bine, mai venim încă o dată peste, pe același strat ud. Introducem în lampă timp de 30 de secunde. Aplicăm top coat după preferință. Eu prefer să îi aplic perfect mat finish pentru că îmi place foarte mult cum arată roșu Ferrari cu top mat. Aplic un strat de alunecare pe toată suprafața unghiei. După care aplic un strat puțin mai gros pentru a crea apexul. Pentru a ușura formarea lui, întoarcem unghia. După care revenim și mai corectăm cu pensul la 5/0 unde e nevoie. Verificăm, apoi introducem în lampă pentru 60 de secunde. Degresăm cu cleaner de sus în jos, îndoim să nu avem aceeași suprafață folosită. Cum ți s-a părut acest episod? A fost util pentru tine? Poți să-mi lași un comentariu cu ce ai dori să vezi pe viitor. În următorul episod îți voi arăta cum să realizezi extensii cu tipsuri reutilizabile. Îți recomand să apeși pe butonul notificare pentru a fi informat când apare următorul episod.